Bă, ce terminat-i Mortis, bă, pișama și pe rasa lui. Pișama și pe rasa lui de infe. Futuți-o pe măta în gură să te-o fut și toți morți în gură să-i fut. Băteți-l băgaie și puli în gură lui măsa și lui tasul. Bă, băteți-l mă, futui morți în gură. Futu-ți morții mătii. Mădăline, băga mea și în capul tău de prost când vezi Mortis, bate-l de la morții lui de handicapat. Bă, ești prost? Da-te-n morții mătii, ce ai mă degetele alea mă? Bă, cum i-au intrat hiturile, bă. Te nu înțeleg cum a rămas shutdown, a murit Shelly aia de la minele mele. Dai seama că ăștia se vor pune în timing pe mine? Băi, dă-te-n morții mătii cu superul mătii și cu... A avut star power de 4 rachete, nu te cred așa ceva. Ia uite, bă, dar cum se întâmplă, mă, că Madalin unde se duce vine și robotul după el, mă? Se spawnează robotul după el, dă-o, bă, în sânge să o dau, că e ireală chestia asta. Ireală chestia asta. Dă-te morții, mătii, de joc. Dă-te morții, mătii, bă, unde mă duc sus, jos, dreapta, stânga, robotul se spawnează fix unde bate eu chest. Cum e posibil, mă, așa ceva? Cum e posibil așa ceva? Așa mi se întâmplă și pe contul mare. Trebuie să opri, să bat. Ia-o pe asta. Ia-o pe asta, ia-o pe asta, ia-o pe asta. Bine. Haide și tu, haide și tu, hai și tu, hai și tu, hai și tu să dăm. Ah, hai mă, nu mai fugiți, mă, coteților, mă. Să-mi bat pula în ursoaica mătii și în familia mamii voastre determinați, băga mea și pula în jocul vostru. Asta aici era să mă bat. Pula, pula. Pula, pula, pula. Pula, pula, pula. Pula, pula, pula. Băga-mi-și piciorul, la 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 la. Futu-ți morții, mătii, să-ți fut. Futu-ți morții, exact ce vă spuneam. Exact ce vă spuneam, frate. Băi, cum e Star Power, nu face nimic, frate. Nu se face nimic Star Power. Nu l-ai selectat. Ah, bă, adevărat, aveți dreptate. Bine că am citit chat.